Bună din nou! În colecția noastră de primăvară au intrat de curând pantofiorii Barefoot de la Dede Step, așa că o să facem un mic unboxing. Eu pentru astăzi am ales culoarea bleu, dar pe site-ul nostru găsiți acest model disponibil și pe culoarea roz. Atât la interior cât și la exterior sunt din piele naturală, de calitate. Partea frontală și călcâiul sunt prevăzute cu elemente de protecție, ceea ce facilitează poziționarea corespunzătoare a picioarelor. Sunt foarte ușori, fiecare pantof cântărește mai puțin de 100 de grame. Talpa este din cauciuc foarte flexibil, cu striații antiderapante și se adaptează formei piciorului. Pentru că este foarte flexibilă, pantoful permite ca toți mușchii, tendoanele și oasele piciorului să fie incluse în mers, la fel ca și în mersul desculț, și contribuie astfel la dezvoltarea sănătoasă a piciorului. În plus, datorită structurii anatomice corespunzătoare, facilitează mișcarea naturală. Închiderea cu velcro au o deschidere largă și sunt recomandate pentru picioare normale sau late. Branț zero drop, adică nicio diferență de nivel între deget și top. Perfecte pentru primii pași și nu numai, mărimile disponibile pentru acest model sunt între 20 și 25. În paranteză, pe site-ul nostru găsiți corespondența la interior în centimetri pentru fiecare mărime. Pentru întrebări suplimentare ne puteți contacta oricând pe mail la contact@pbb.ro sau WhatsApp. Dacă totul este clar, nu vă rămâne decât să alegeți culoarea potrivită. Pa, pa!